Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie. Astăzi vreau să vă fac o prăjitură excelentă pe care nu ați mai văzut-o, cu siguranță. Așa, ceva creativ. Pentru asta am nevoie de un blat, care voi împărți în două părți. Unul galben, unul cu o lingură de cacao. Și pornesc prin a bate cele 4 ouă întregi, spumă, adăugând puțină sare pentru început, pentru gust. Dumneavoastră îmi spuneți de unde mă urmăriți și vă pup cu mare drag oriunde v-ați aflat și oricum v-ar chema. Peste acestea am pus sarea și voi adăuga zahăr. Zahăr 120-140, dumneavoastră puneți în funcție de dulcele pe care îl doriți. Dar cred că așa este suficient. Până în 140 de grame, nu mai mult. Bat bine ouăle, adăugând zahărul în ploaie, până fac o spumă groasă. Am bătut așa spumă ouăle, bine. Aici adaug o esență de vanilie. O să adaug ulei. Pun tot uleiul. Urmează lapte. Și acum o să cern făină împreună cu făina și un pachetel de praf de coco pe care le voi amesteca și le voi cerne prin sită direct peste ouă. Prima dată amestec puțin laptele și uleiul. La temperatura camerei trebuie să fie lichidele. Voi scoate mixerul. Iar acum voi cerne făina și praful de copt peste aceste ouă. Aici am 200 de grame de făină albă cernută și un praf de copt. Și amestec cu mișcări largi. Acum o să văd câtă făină intră. Pentru moment am pus 200. Dacă mai trebuie, o să mai pun. În funcție de mărimea ouălor. Deci eu am 4 ouă, mărimea L, mărime mare. Dacă nu, puneți 5 ouă mai mici. Încend cuptorul la 180 de grade. Numai bine până când fac eu această compoziție. Trebuie să avem o compoziție groasă. Așa ceva. Este bine. Așa o las. Nu o să o fac mai groasă. Așa trebuie să fie. Bine amestecată cu făina. Să nu avem cocoloașe, bineînțeles, că nu este nevoie. Acum această compoziție o să o împart în două părți egale, pentru că trebuie să o împart în două părți, în două culori. Sper că se vede bine. Iau câte o lingură și pun în fiecare bol în parte. Și așa fac până termin de pus toată compoziția și într-un bol și în celălalt. Dacă doriți, puteți să și cântăriți. Am împărțit compoziția în două părți egale. O parte o să o las deoparte și într-o parte de ouă o să pun o lingură de cacao și voi amesteca foarte bine cacaoa cu oul până obțin o compoziție de cacao. Am obținut o compoziție de cacao pe care o voi pune direct peste această foaie umezită. După cum observați, nu este foarte groasă, deci este puțin lichidă, dar nu este absolut nicio problemă. Așa trebuie să fie, pentru că o voi da la copt așa cum este. O să nivelez frumos peste tot. Repartizăm așa frumos pe toată suprafața în mod egal, pe cât este posibil. Mărimea tăvii mele, 36 pe 25 de centimetri. Acum o voi da la copt și revin imediat și cu crema. Rămâneți la Miha în bucătărie. O să fac acum umplutura pentru această prăjitură și într-o crăticioară o să adaug 4 linguri mari de făină, zahăr, 120-140, puneți după gust. Aici o să mai pun un pachetel de zahăr vanilat, 500 de mililitri de lapte, pun rece pentru că trebuie să amestec foarte bine aceste ingrediente, după care le voi fierbe pe foc. Amestec bine făina, după care adaug și restul de lapte. Deci aceasta este o cremă fără ouă. Doar așa. O să vedeți o prăjitură excelentă la Miha în bucătărie. Urmăriți rețete culinare cu Miha pe YouTube pentru rețete foarte bune, zic eu. Și cine dorește să intre în comunitatea miha.de de pe Facebook, este și acolo invitat cu rețete, cu ce ați făcut de la mine, cum a reușit, cu comentarii, cu ce doriți să vedeți. Mulțumesc frumos, totul este gratuit. O să mai adaug lapte până o să
pun toți cei 500 de ml de lapte. Și o să pun la foc imediat până se face blatul meu, circa 10-12 minute, nu mai mult, pentru că nu trebuie să fie foarte copt. Acum o pun la fiert. Adaug și restul de lapte, dau drumul la foc și las să fiarbă până se îngroașă crema mea. Dumneavoastră până atunci, abonați-vă, apăsați clopoțelul pentru a nu pierde din vedere niciun fel de rețetă de la Miha din bucătărie. Totul este gratuit. Amestec până se îngroașă bine. Dragii mei, crema mea a fiert, așa, s-a îngroșat. O voi amesteca cu mac. Am un bol mai mare. Aici am 220 de grame de mac măcinat foarte fin. Voi pune în acest bol mai mare pentru a putea amesteca foarte bine. Și adaug această cremă toată peste mac. Și voi amesteca foarte bine această cremă fiartă cu macul. Amestec bine macul cu crema fiartă, cu făina, până când omogenizez bine. Să nu mai am mac fără cremă. Să fie totul foarte bine omogenizat. Asta se face așa foarte repede și la cât este fierbinte, deci să fie la cald. Să fie foarte caldă această cremă, să fie fierbinte. Amestec bine de tot. Așa arată crema mea. Așa arată. O să o pun deoparte și o să scot blatul din cuptor. Acesta este blatul care s-a copt pentru nu mai mult de 12 minute, cam așa, 10-12 minute. Peste acest blat, așa cum este fierbinte, care nu este copt 100%, voi pune această cremă de mac. Golesc macul peste blatul fierbinte, de asemenea crema fierbinte. Foarte interesant și foarte important. Nivelez pe toată suprafața. Am nivelat foarte bine. Acum aici am restul din compoziția de blat, unde voi adăuga o lingură mare de nucă de cocos. Amestec puțin și o să torn această compoziție direct peste crema aceasta de mac. O torn aici pur și simplu peste crema fierbinte, nivelez peste tot egal și o voi da la copt pentru încă 20-25 de minute circa. Vă spun cât a stat la mine în cuptor exact. Așa arată acum la copt. Și revin imediat și cu rezultatul final să vedeți cum arată și după ce s-a copt. Rămâneți pofticioși la Miha în bucătărie. Dragii mei, prăjitura mea a stat 30 de minute la cuptor, așa arată. O pun să se răcească pentru că încă arde. Și acum topesc 100 de grame de ciocolată amară cu o lingură de ulei. O să fac la microunde și voi pune această ciocolată peste prăjitura mea. Am topit ciocolata foarte bine cu uleiul. Acum o să o torn peste prăjitură și o să nivelez pe toată suprafața. Pun așa, direct în tavă, deci nu o scot din tavă. Am așezat ciocolata, așa arată. O voi lăsa să se răcească complet direct aici, după care o să o pun puțin la frigider și o să revin imediat și cu rezultatul final să tai o felie, să vedeți bunătate la Miha în bucătărie. Rămâneți aproape. Dragilor, prăjitura mea a stat să se răcească, a stat și la frigider puțin până s-a întărit așa ciocolata deasupra și așa arată prăjitura mea. O să tai o felie să vedeți mai în interior cum arată o felie. Încercați cât de curând posibil această minunată prăjitură, pentru că o să vă placă foarte mult și ar putea să devină prăjitura dumneavoastră favorită. Eu așa consider. Și nu este niciun fel de glumă. Uitați aici cum arată prăjitura mea de astăzi. Uitați aici ce frumusețe. Blatul de cacao, blatul galben și
macul acesta incredibil de delicios. Încercați această minune și o să vă placă. O să o faceți de foarte multe ori. Deci este senzațional de bună. În premieră pentru dumneavoastră, dacă nu ați mai făcut, eu vă invit să faceți așa ceva. Nu vă spun ce gust are. Și prăjitura aceasta și ciocolata aceasta deasupra merge perfect. Uitați-ți ce bine arată o bucățică mică. Aceasta este prăjitura mea de azi. Încercați. Și dacă aveți gusturile mele, de mâine puteți să o faceți sau de sărbători, fără comentarii. Sunteți invitații mei. Încercați. Încercați și iar încercați. Uitați aici. Minune. Cât de frumos arată. Aceasta este incredibilă mea prăjitură de astăzi. Până data viitoare la un nou video, vă doresc toate cele bune, numai bine. Abonați-vă! Rețete culinare cu Miha pe YouTube. V-am pupat! Pe curând!